De la iPhone 11 mergem mai departe către iPhone 11 Pro și Pro Max. Și la ce se pricepe acest telefon foarte bine din prima, fără să deschid cutia? Ei bine, la fel ca și soluția de curățare, se pricepe foarte bine să-ți curețe și portofelul. Hai să vedem ce mare upgrade este de la XS-ul de anul trecut și ce mare upgrade ar fi de la X în general, pentru că, după mine, se simte exact în mână. La fel, este practic același telefon cu un alt procesor și cu niște camere în plus, care, ei bine să spunem că unele persoane nu se pot uita la aceste camere pentru că le e frică de găuri. Dar hai să deschidem cutia, să vedem ce găsim înăuntru și vom avea o mică surpriză aici. O surpriză pe care am așteptat-o 11 generații de iPhone, însă trecem peste acest lucru, ne bucurăm de ea. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Ați crezut că o să găsim ceva diferit în pachet? Ei, nu! Avem papeteria aferentă, manualul de utilizare, stickere, căști cu mufă Lightning, iar surpriza vine aici. Un încărcător nou, un încărcător mai puternic, da, hear me out, este de 5V 3A sau 9V 2A. În sfârșit, fast charging cu încărcătorul stock și ca o surpriză vine cu un conector USB tip C la un capăt și bineînțeles Lightning port la celălalt capăt. Dar da, este un încărcător fast charging, în sfârșit îți încarci și tu iPhone-ul repede fără să cumperi un alt încărcător. Ce vrei mai mult de atât? La 6200 de lei, ce vrei mai mult de atât? iPhone 11 Pro sau iPhone XS sau X cu un design mai nou, să spunem așa. De data aceasta avem pe spate un fel de frosted glass și aici este lucios, iar spre deosebire de iPhone 11 normal, care este lucios pe spate și frosted glass în jurul camerelor. În ceea ce privește dispunerea butoanelor, sunt exact ca și la telefoanele de dinainte, adică pe partea din stânga avem sliderul, cele două butoane, volum plus și volum minus, pe partea din dreapta avem butonul mare de power și aici avem sertarul pentru SIM-uri. Și pentru că tot vorbeam de SIM-uri, acest telefon suportă Dual SIM. Da, ați auzit bine, însă nu este un Dual SIM clasic, este un Dual SIM dintre care unul este electronic SIM. Practic este o informație, cam aceeași informație pe care o găsim pe un SIM normal, însă este înregistrat în telefon și nu mai ai nevoie de SIM-ul fizic. Cam așa funcționează, însă nu intrăm în detalii. În ceea ce privește construcția telefonului, este premium, este mult mai finisat decât iPhone 11 și iPhone XR. Rama este făcută din oțel și arată foarte, foarte bine. Telefonul este destul de greu, undeva la 188 de grame și rezistă până la 4 metri timp de 30 de secunde. Da, are tot certificarea IP68, însă pe modelul acesta este îmbunătățită să reziste la o adâncime mai mare. Așadar, în cazul în care vrei să faci scufundări, ai putea să iei telefonul acesta să filmezi fără absolut nicio problemă. O mare diferență sunt aceste camere de pe spate, care sunt 3 la număr și nu am glumit, multe persoane și-au luat trigger de la aceste camere, exact cum s-a întâmplat și în cazul lui Nokia 9 PureView, însă nu am discutat despre acest subiect atunci. În ceea ce privește senzația pe care o ai când ții telefonul în mână, este aceeași ca și la X sau XS, iar iPhone 11 Pro nu este foarte diferit. Din nou, mi se pare foarte ciudat că acesta este modelul Pro și acela este modelul de bază și că au renunțat la XR. Puteau să-l numească, nu știu, XR2 sau habar nu am. Hai să vorbim despre ecran. Avem un panou Super Retina XDR OLED. Da, acesta este numele complet al ecranului. Este un panou de 5,8 inch în diagonală și ocupă undeva la aproximativ 82,1% din suprafața frontală. Are un aspect de 19,5 pe 9, 458 de ppi și o rezoluție de 2436 de pixeli pe 1125. Însă este mult mai bine, se vede mult mai clar decât iPhone 11 și iPhone XR.
De asemenea, este rezistent la zgârieturi, are și acel coating oleofobic, are o intensitate maximă de 800 de nits, Dolby Vision HDR10, este capabil să reproducă cu o acuratețe destul de bună majoritatea culorilor și din nou avem acea opțiune de True Tone în setările telefonului. În cazul în care ați uitat, această opțiune îți setează temperatura display-ului, temperatura de culoare a display-ului în funcție de lumina ambientală. Cam acestea ar fi spuse despre ecran. Este un ecran foarte bun, un ecran care se vede bine din absolut orice unghi, iar la capitolul acesta nu prea am ce să comentez. Da, știu, este un ecran banal, dar mereu iPhone a avut un ecran calitativ. În ceea ce privește procesorul, acest telefon primește și el dragoste din partea lui A13 Bionic pe 7 nanometri plus. De asemenea, există și în varianta de 64, 256, 512 GB spațiu de stocare intern cu 4 GB RAM. Același lucru este valabil și pentru iPhone 11 Pro Max. Acum, în ceea ce privește performanța, nici măcar nu mă așteptam la altceva, avem 459.375 de puncte, iar iPhone 11 a scos 455.110 puncte. Softul, bineînțeles, nu mai trebuie să menționez faptul că se mișcă foarte rapid, exact ca pe orice alt iPhone pe care l-am testat și bineînțeles exact ca pe orice alt iPhone care iese recent pe piață. Iar acum hai să vorbim și despre camerele acestui telefon. Camera principală nu a suferit nicio schimbare față de anul trecut. Avem 12 megapixeli f1.8, bineînțeles cu stabilizare optică. Camera telefoto de pe iPhone-ul de anul trecut s-a transformat în 12 megapixeli f2.0, bineînțeles 2x optical zoom și stabilizare optică. Cea de-a treia cameră este de 12 megapixeli f2.4 și are un unghi super larg. De asemenea, camera este capabilă să filmeze 2160p la 24, 30 și 60 de cadre pe secundă, iar Full HD până la 240 de cadre pe secundă. Camera pentru selfie a suferit și ea un upgrade și avem 12 megapixeli f2.2. De asemenea, și această cameră este capabilă să filmeze 2160p până la 60 de cadre pe secundă și Full HD până la 120 de cadre pe secundă. Aceasta este asistată electronic în ceea ce privește stabilizarea, așadar nu avem stabilizare optică pe camera de selfie. În ceea ce privește aplicația, nu au fost făcute foarte mari schimbări, în schimb avem un buton care ne lasă să selectăm dintre cele trei camere, plus un fel de night mode, dar acesta se activează doar în funcție de lumina ambientală. Poți să selectezi timpul de expunere de până la 30 de secunde, doar dacă ambientul este destul de întunecat. Am în stânga iPhone X, primul telefon care a schimbat designul radical în ceea ce privește gama de telefoane a lui Apple, iar în dreapta am iPhone 11 Pro. Telefoanele sunt foarte similare, însă iPhone X original, cel cu designul care a schimbat toată treaba de la Apple, este un pic mai subțire, are 7,7 mm spre deosebire de 8,1 mm ai lui iPhone 11 Pro și 11 Pro Max. Și nu am uitat de 11 Pro Max, voiam să vă arăt o chestie cu el, de aceea l-am lăsat acolo. Ce voiam eu să vă povestesc despre acest lucru? iPhone X s-a cojit pe margine, exact cum se întâmpla cu anumite modele de Samsung acum ceva vreme. Nu știu dacă mai țineți minte, însă este prima oară când eu văd un iPhone cojit în halul acesta și nu a fost scăpat pe jos, nu a fost abuzat, ca să spunem așa. Persoana, sau mai bine spus proprietarul acestui telefon, a avut destul de mare grijă de iPhone. Ceea ce sper eu acum este să nu se întâmple același lucru și cu modelul acesta. Și de ce spun acest lucru? Ei bine, spre deosebire de modelul care are rama gri. Modelul acesta are o tentă ușoară de verde și, după cum bine știm, vopseaua nu se pupă foarte bine cu oțelul inoxidabil. Așadar, există posibilitatea ca de la transpirație, praf sau mai știu eu ce mai găsești prin buzunare să se roadă și să se ducă acea vopsea. Însă să sperăm că nu se va întâmpla acest lucru cu noul model de iPhone, pentru că ar fi păcat să ai acest telefon și să-l zgârii sau să ajungă vopseaua așa. Iar acum, de ce am păstrat acest telefon la urmă?
Data trecută când am butonat două iPhone-uri, am avut posibilitatea să fac setup-ul acesta, însă nu am apucat să-l filmez. Setup new iPhone. Continue. Aici selectez English. Pun aici poza aceasta și bam, gata. Asta este tot. Telefonul acesta este setat. Trebuie să pui codul de pe telefonul de la care ai copiat contul, adică cel din stânga. Și acum setting up your new iPhone. Până când se face acest setup, hai să vorbim puțin despre acest telefon. Din punctul meu de vedere se simte un pic ca o paletă de tenis în mână. Este mare, destul de incomod, este și greu la rândul lui. Setting up your Apple ID. Sincer să fiu, la cât de mult durează acest tip de setup, păi mai bine făceam setup, îmi puneam contul, puneam parola și cu asta basta. Și dacă dau later, vom vedea că avem aceleași fotografii, poze, setup și așa mai departe. Pentru că același lucru s-a întâmplat și cu acest iPhone. În schimb, i-am schimbat eu... vrea neapărat de aici. I-am schimbat eu wallpaper-ul, dar aplicațiile erau acolo, trebuiau să fie downloadate și cam atât. Disable, setup later, don't share, dark mode, standard, continue. Este cel mai plictisitor setup din lume, primul setup la iPhone, și la Android este la fel de plictisitor, adică punem contul, punem parola, trimite SMS-ul ca să verifici și cu asta basta, atât. Lasă-mi să mi le fac eu singur mai târziu. iPhone 11 Pro Max este pur și simplu varianta mai mare a lui iPhone 11 Pro normal, adică micuț. Este considerabil mai mare, după cum puteți vedea. Acum că le avem pe toate trei pe masă, haideți să le punem în ordinea în care cresc ele moral, să spunem așa, și să vorbim despre baterie. Anul acesta, iPhone a luat o decizie destul de îndrăzneață și anume să renunțe la 3D Touch. Așadar, în momentul în care apeși pe o iconiță, nu mai poți să ai senzația aia că apeși și pe ecran, însă acel Taptic Engine a rămas acolo și da, are o vibrație de invidiat față de alte telefoane, îți dă senzația aia că o apeși pe un buton adevărat. Hai să vorbim puțin și despre baterie. 2116 mAh, 15W, 50% în 30 de minute. iPhone 11 Pro 3046 de mAh, 18W, la fel 50% în 30 de minute. Iar acesta are o baterie de 3969 de mAh, 18W, 50% în 30 de minute. Toate telefoanele au standardul Qi pentru wireless charging. Ei bine, ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Mai avem de vorbit despre calitatea foto, care este excepțională pentru un telefon mobil, însă nu mi se pare absolut nimic inovativ, nimic nou, și chiar dacă avem acel night mode, night shift, night whatever night, nu prea poți să compari această calitate cu calitatea unui aparat de fotografiat. Și da, știu, toată lumea sare în cap, am văzut tot felul de articole pe internet în care, domne, mi-am vândut aparatura foto ca să-mi cumpăr un iPhone și așa mai departe. Nu o să faci niciodată fotografii profesionale cu un telefon, cel puțin nu în 2019. Iar acum, hai să vorbim despre telefon în sine. Părerea mea este că nu este cu nimic diferit față de X și XS. Adică au mai pus o cameră în plus, au mai modificat camera telefoto și cam atât. Hardware-ul camerei principale este la fel și este, bineînțeles, îmbunătățit cu ajutorul chipsetului și cu ajutorul software-ului. Practic, în fiecare an Apple își actualizează portofoliul de procesoare și soft, mai mult sau mai puțin. Nu pot să spun că e un telefon rău, nu pot să spun nici că e un telefon bun, nu pot să spun nici că a adus ceva super inovativ și așa mai departe. Și în videoclipul de la 11, când am spus că este inovativ, eram cât se poate de ironic. Ce mi se pare și mai ciudat, că iPhone 11 este un fel de iPhone XR2, ca să zicem așa, și iPhone XR era cel mai ieftin, acum iPhone 11 este cel mai ieftin, în schimb ce iPhone-ul Pro este cel mai scump, și avem și Pro Max, care e un fel de XS Max de anul trecut și, bineînțeles, nu are nicio logică pentru mine. Însă,
În ceea ce privește hardware-ul sau actualizarea hardware-ului pe care tu l-ai deja, nu văd motivul. Dacă ai iPhone X, nu văd de ce ți l-ai upgradat la iPhone 11, poate la 11 Pro. Dar Apple își actualizează software-ul și merge pe mai bine de 2 sau 3 generații în urmă. Așadar, nu o să ai nicio problemă cu statul, cu software-ul la zi și așa mai departe. Da, probabil în vreo 4 ani de zile o să se miște puțin mai încet și cam atât. Și am foarte mulți prieteni care au deja iPhone 6 și 6S, nu s-au plâns de felul în care funcționează telefonul, ci s-au plâns de spațiu. Deci, practic, spațiul va fi o problemă mai devreme sau mai târziu. Însă, în ceea ce privește felul în care funcționează device-ul și performanța aia bună sau rea pe care o mai are după 3 sau 4 ani de zile, va rămâne tot acolo. Așadar, de ce să-ți cumperi un iPhone 11 acum când a ieșit? Poate doar pentru că ai bani și vrei să te vadă lumea că ai iPhone-ul la ureche. În rest, nu găsesc niciun motiv rațional pentru care să faci un upgrade. Acestea fiind spuse, până data viitoare, nu uita să verifici descrierea pentru link-uri utile și prețuri actualizate și totodată nu uita să-ți dai cu părerea în secțiunea de comentarii de mai jos despre iPhone 11 Pro și Pro Max. Salut!